produse prost gândite. Am găsit videoclipul acesta minunat de pe canalul Lime Channel. Deja știți că este cel mai tare canal de pe planetă. Trebuie să-l vedeți cu ochii voștri singuri. Hai să intrăm în videoclip. Ați văzut vreodată designeruri ciudate și neobișnuite? Astăzi vrem să vă prezentăm câteva poze de acest tip. Așa că așezați-vă cât mai comod, abonați-vă la canalul nostru și apăsați clopoțelul. Abonați-vă și voi la canalul meu în secunda asta! Cu o astfel de pălărie o să pot vedea ce este după orizont. Când o să privesc spre cer, o să pot vedea și planetele. Prima pereche de... Bine pe pălărie. Bine, dacă mă întreb pe mine, arată destul de mișto și poate fi folosită pentru cosplay-uri. Dacă vrei să arăți ca un personaj din anime, bam, ți-ai pus pălăria aia pe cap cu plăcere. Am costum de Halloween. Mănuși sunt de la Louis Vuitton, în valoare de 277 de euro. A doua pereche sunt dintr-un magazin obișnuit de construcție în valoare de 25 euro. Scuzați-mă, deci am făcut un atac cerebral. Încă e în desfășurare atacul. Cum adică ălea chiar dar sunt niște mănuși adevărate de la Louis Vuitton? Cine vă cumpără bazaconiile? Sunt convins că mulți oameni, de fapt, da, știu, nu e nevoie să-mi săriți în cap. Sigur sunt mulți oameni care vă cumpără produsele. Arată teribil și, da, uitați-vă, jos avem niște mănuși de construcții normale care-s doar 10 lei! 10 lei, nu 10 milioane! Asta e o eroare sau e un nou stil? Na, n-ai cum să porți așa ceva. În mod ironic trebuie să porți așa ceva. Aceste șosete nu sunt umede și nici murdare. Sunt doar la modă. Hai că sunt la modă dacă e ceva. Bă, mie nu prea îmi place, personal nu prea îmi place să port alt fel de șosete în afară de negre sau albe, știi ce zic? Adică nu prea îmi place să am genul ăsta de șosete, dar vezi că ăsta pare interesant. Bine, să nu te descalți dacă ești la prima întâlnire, să nu vadă partenerul sau partenera ta că porți ceva care zice, ce picioare. Haine pentru cei ce nu au mâinile din umeri sau avem un nou tip de oameni pe pământ. Păi știți că de când au anunțat ăștia că extraterestrii există, s-ar putea să fie printre noi. Dar de o să știi, poate avem un extraterestru care are o coadă de maimuță. Habar n-avem, trebuie să fim pregătiți, să aibă și ei haine, să nu răcească la coadă, știi ce zic? Seamănă cu mine, când eram mic și îmbrăcam pantalonii lui tata să văd cum stau pe mine. Mamă, cât de adevărat, spuneți-mi că nici eu nu eram singurul care făcea treaba asta. Nu neapărat că mă îmbrăcam cu pantalonii lui taică-miu sau lui maică-mea, dar pur și simplu îmi trăgeam pantalonii de pe mine până în gât să văd cum îmi stau. Și da, efectiv așa arată. Asta de fapt este o rochie, dar din nou, este făcută în așa fel încât să pară că ai șlițul aici. De ce? Ce-i cu designul ăsta? De ce există produsul ăsta? Iată și cardiganul în vogă. Dacă îl udați, o să ziceți că așa e designul. Bine, nu prea mi-aș fi dat seama ce e în regulă la produsul acesta, dar acum că văd, da, e puțin nașpa. Ar zice lumea că ai transpirat, știi ce zic? Adică când se uită aici la partea asta de sus, ar zice, ia uite-și pe transpiratul ăsta, a alergat până aici sau ce naiba? Și la partea de jos, știi când încerci să te speli pe mâini și ai uitat să-ți suflești mânecile? Asta se întâmplă. Dacă copiii ar putea deveni de mici designeri, cam așa ar arăta casele decorate de ei. Bă, vezi că nu arată rău casa asta. Îmi place că iese așa în evidență. Uite-te la ușa asta de garaj mov. Chiar îmi place cum arată. Personal nu aș locui, dar ar fi super, super șmecher să conduci prin cartierul tău și te uiți la casa asta. Când te întorci de la muncă și ești puțin posomorât, știi, te uiți la casa asta, ești la modul, bă, în viața asta nu este numai vorba despre bani și să-ți mulțumești șeful. Poți să te trezești de dimineață și să zâmbești, să te uiți la soare și să fii la modul, azi n-o să torn cu cafea pe șeful meu, da. Sunt cumva pantofii cenușăresei? Iată secretele ei pentru a avea o podea strălucitoare. De ce nu? Spunem că la 5 trebuie să speli vasele și la 6 ai banchet. Geanta e cool, doar că e cam mucigăită. Bă, nu. Înțeleg ce zici, dar nu mi se pare deloc. Chiar mi se pare tare rău designul. Chiar am văzut și pături care arată așa, adică nu mă deranjează absolut deloc. E cool, doar că e cam mucigăită. Într-adevăr, da, arată cam mucigăită, dar mă rog. Dacă o să veniți într-o astfel de fustiță la școală, toți o să vă invidieze. Cine știe? De unde pot să-mi procur și eu una? Bro, asta nu a fost. Vii de pe litoral, ce naiba. O scuzați, doamna de matematică, am ajuns și la școală. Dacă vii îmbrăcat cu așa ceva, 100% toată lumea o să creadă că doar ți-ai întors de la plajă. Nu există așa ceva. Tot ce-ți mai lipsea erau niște șlapi, știi, cu model de nisip. Și atunci chiar erai top. Creionul negru de fapt te seamănă roșu. De unde pot cumpăra un asemenea creion?
Scuze, mi-a dat creierul crash încercând să procesez ce naiba s-a întâmplat de lineori. Aici ori s-au greșit cu împachetarea sau cineva nu poate face diferența dintre mașină și elicopter. Bă, vezi că mi se pare mult mai tare de fapt bine la ce elicopter primește aici un cațeș gura ta. Oamenii au pus aici în poză o mașină șmecheră de poliție, știi? Asta vrei. Oanc, oanc, oanc. Ia uite ce primești un elicopter. Teribil, frate, nici măcar nu arată puțin apropiat cu un elicopter de poliție. Iată încă un scaun comod. Voi pe care îl alegeți? Scrieți-ne în comentarii. Ce-i cu scaunul ăla? Ești nebun la cap. Nu există așa ceva. N-ai cum să te pui pe așa și să fii la un loc. Sunt complet relaxat. Această încălțăminte este pentru oamenii cărora le este rușine de degetele de la picioare. Și poftim și... Nu pot să cred așa ceva. Să porți genul ăsta de încălțări. Nu! Ce-ar fi să nu? Nu! E teribil, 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 teribil. Ce idee proastă, what the fuck? Dacă nu ți încape un deget, ce faci? Îți stai degetul tău sau pe cel de la încălțăminte? Acum înțeleg de ce copiii sunt duși la logoped. Pentru că pe viitor să nu creeze așa chipuri. Și care-i treaba cu șapca asta e că cel mai probabil a fost cumpărată de multe ori. Sunt oameni care ar purta așa ceva. Eu personal n-aș purta așa ceva. Că dacă îmi face cineva o poză cu blitz, se reflectă lumina din șapca mea într-un avion, se prăbușește avionul și am cauzat o mare catastrofă. Știi ce zic? Mai bine mă lipsesc de la a purta strălucirea asta de șapcă. Cei care iubesc ceasurile de mână, dar nu știu să le folosească, vă prezentăm soluția perfectă. Brățară în formă de ceas. Ho, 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 ho. Câte ceasul, bro? Bă, nu știu, nu mai am baterie la telefon. Bă, ai ceasul la mână? Nu, frate, e noua brățară de la Balenciaga. Cum adică n-ai auzit? Bă, țărane, pleacă de aici. Fui, ia uite, mă, țăranul, a crezut că am ceas la mână. Tăuleu, băi. Brățară, idiotule! Geantă căciulă, comodă și multifuncțională. Dacă ai obosit să duci geanta în mână, ai pus-o pe cap și mergi mai departe. Da, sunt convins și mai ales dacă ai ceva în geanta aia, 100% nu este deloc deranjant să o porți pe cap. Știi, stai aici la ureche cu portofelul, îți bâzie telefonul, știi ce zic? Nu cred că e confortabil deloc. Vrem să vă prezentăm cel mai comod scaun din lume. Pe el nici spatele nu te doare. De asemenea, poți și să dormi. Care a fost ideea? Care a fost ideea? Acum vreau să înțeleg de la început până la sfârșit. Care a fost ideea acestui scaun? Că nu înțeleg. Nu înțeleg, sau manager sau nu, de ce? Cum te gândești să faci așa ceva? Și care-i treaba cu ăstea pentru... Că ăstea sunt pentru alpinism, știi? Pentru trasee de alpinism. Pentru cine-i făcut? Ăsta-i traseu pentru furnici? Pentru păienjeni? Ce-i asta? Geanta asta îmi amintește de Samara Morgan. Dacă ți-e frică să mergi noaptea pe stradă, am găsit soluția perfectă. Da, clar. Dacă mergi cu spatele, o să creadă lumea că este... un fund de cal, știi ce zic? Zici că e coada unui cal. Această geacă e perfectă pentru iarnă. E imposibil să îngheți în ea. Da, ia să vedem aici. Deci ai căldură cam nicăieri. Un pantalon cel mai probabil. Nu prea aș vrea să mă gândesc mult de ce la acești pantaloni este nevoie de această gaură. Să mai respire pielea, știi ce zic? Cred că în acea zi magazinul nu prea a avut vizitatori. Dacă aș vedea și eu așa ciudățenie, aș fugi de acolo cât mai repede. A, mă, nu e atât de rea. Adică îți dai seama, este un om care face așa, știi ce zic? Nu este chiar atât de rău. Într-adevăr, nu arată cel mai bine, cel mai frumos. Designerul de baloane nu prea și-a făcut treaba atât de bine, dar nu e atât de, știi, strigător la cer. Iar această jachetă din scoci nu mai necesită comentarii. Eu nu pot să cred așa ceva. N-ai cum, eu nu pot să cred că se vinde așa ceva. Și cineva a zis, wow, ce idee. O să port o jachetă cu scoci pe mine și o să arăt tare rău. Clar nu o să mă arate toată lumea cu degetul, știi ce zic? Îmi latră câinele în casă fix când filmez. N-a lătrat până acum, a dormit toată dimineața. Ce idee interesantă de a face un astfel de design la talpa încălțămintei. Dar odată pășind pe o podea lunecoasă și netedă, aceste adâncituri devin ventuze. Dacă vom merge pe suprafețe orizontale, acestea garantat că ne vor ține. Bă, nu cred că funcționează chiar așa, adică nu cred că se lipește de podea sau poate un pic se poate crea acea mică dimensiune, un spațiu ăla vid și să te țină puțin pe podea. Habar, nu știu dacă funcționează. Înghețata are bețișor pentru a ține așa. Genial, foarte genial. Nu pot să cred că ăștia chiar au făcut asta, adică au pus poza asta pentru reclamă, nu pot să cred. Și au ține înghețata direct de înghețată.
Eu cred că special au făcut treaba asta, fix ca să se vorbească despre asta. Uite, acum știm de reclamă, știi, zic. De ce proprietarul și-a scris numele pe magazin? Cred că să înțeleagă oamenii cine e șeful aici. Oh my god, magazinul probabil se numește Idio. Cred că e o farmacie și e Idio Plus și de fapt se vede idiot. Grozav. La prima vedere, credeți că masa e ocupată, dar de fapt sunt niște desene pe perete. 90% din oaspeții localului cred că pleacă după ce văd asta. Ciudat, nu-i așa? În scurt timp, proprietarul falimentează. Băi, ești nebun la cap. Cine se gândește la designul ăsta? Adică chiar tu te uiți, îl pui... Sau nu știu, faci așa schița, știi, și te gândești, da, chiar merge să pun asta pe perete. Uite-te, în primul rând, la femeia asta, uite așa stă, se uită la tine. Chiar nu e primitor deloc. Cel mai funcțional fermoar. Ce situație oribilă ar fi dacă s-ar deschia? Ce-i cu tricoul ăsta? Care-i sensul? Oh, mi s-a făcut frig. Sunt bine, nu mai răcesc. Mamă, ce cald e. Gata. Nu mai puteam. McDonald's a lansat lumânări ce miroase desigur a fast food. Aceste mirosuri fabuloase vor cuceri orice domnișoară la o cină romantică. N-are cum să existe așa ceva. Eu nu cred că există așa ceva. Dai foc la o lumânare și deodată miroase a murături. Miroase a brânză. Carne fresh. Nici măcar gătită. Da, de ce nu? Dacă vrei să-ți miroasă casa ketchup. Designerii știu bine să deseneze și să creeze, dar la matematică au nevoie să învețe a număra. Mamă, eu nu pot să cred că nu și-au dat seama. Au pus 6 banane din păcate. Nici din greșeală, da, din greșeală. Am o întrebare. Cum să văd dacă apa a ajuns la linia de 600 de mililitri? Asta este o sticlă pentru oamenii cu super vedere. Da, și asta e foarte adevărat. Adică dacă o ții în lumină, dar lumina trebuie să fie atât de puternică încât să pătrundă și materialul ăsta alb. Oare ce caută aceștia didași murdari în magazin? E o parte din design și încă au reducere. Da, și o să fie reducerea aia până la 95%, decât chiar să fie 110%, să te plătească magazinul, să scape de ei odată. Doamne, urâți rău. Designerii toți sunt oameni, mai greșesc și ei. Îl fac pe Batman verde, dar ce contează culoarea? E doar o jucărie. Bă, e Batman, dar uite ce scrie acolo sus, Power Rangers. Știi? Poate era o ediție specială de l-au făcut pe omul meu verde. Dacă ai un test la geografie, știi ce pantalon să-ți cumperi, dar ai grijă să nu creadă profesorul că ai făcut pe tine când căutai unde e Alaska. Ăștia, oficial, ignorăm pantalonii de adineauri care erau găuriți, știi, ca să-ți mai respire pielea. Ăștia, oficial, câștigă premiul pentru cei mai urâți pantaloni posibili de pe pământ. Într-adevăr, nu ești prost, știi, ești un om de cultură, oricine te poate întreba orice despre geografia pământului la orice oră, numai că, bă, îmi pare rău că sunt atât de negativist astăzi, probabil mulți îmi scrieți, că nu te mai plânge atâta, zici tu ceva bun. Bă, ce să zic bun, uitați-vă aici, dacă vrei să vezi oceanul, mai trebuie să stai și într-o poziție de yoga, vai de capul tău. Această pălărie de baseball transparentă o să vă protejeze perfect de razele solare și nici de ochelari de soare nu veți avea nevoie. E practic o pălărie, s-o porți noaptea, nu te ajută cu nimic. Să vinzi cămăși care nu trebuie călcate și să le pui în vânzare șifonate e o idee genială. Suntem cu toții de acord. Ce reclamă mai e și asta? Și vă dați seama, ideea este briliantă. Cum te gândești la așa ceva? Mamă, o cămașă care nu mai trebuie călcată? Băi, frate, toată viața m-am lovit de treaba asta. Oriunde m-am dus, cămașa după mine mereu așa arăta. Am nevoie de o cămașă care nu se calcă, știi, să fie mereu perfectă. Da, mamă, dar ce că nu se șifonează? Zici că au scos-o de pe jos, zici că au călcat cu ea pe jos și după au pus-o pe umeraj. Nu există așa ceva. E clar că acești băieți se joacă cu coarda. Voi la ce v-ați gândit? Oh my god, nu se joacă cu coarda. Și dacă voiau să facă de parcă se joacă cu coarda, de ce pleacă coarda de aici? Puteau să plece mai din stânga, știi ce zic? Dacă ți-i lene să speli Adidas și alb, uite o soluție. Adidas cu talpa deja murdară. Și după când o să-i murdărești pe ăștia, o să cureți și o să uiți că ea de fapt sunt cu model, așa, și o să freci la ei până o să ți se facă rău. Ideea cu furnicile cam nu prea a fost bună. Cu toții iubim insectele care se plimbă prin mâncarea noastră. Na, chiar trebuie să fii absolut nebun să cumpere așa ceva. De ce n-ai băi cumpăra așa ceva? Să-ți dai un mini atac de panică de fiecare dată când bei niște ceai sau cafea? De ce?
Dacă sunteți adevărații fani a familiei regale engleze, acești papuși de cameră nu trebuie să vă lipsească. Ce patriot poți să fii, frate? Sunt 100% convins că cineva din UK a cumpărat șoșonii ăștia. Dar pe bune, cum? Cu așa o fustă o să furați toate privirile din stradă. Cum să treci pe lângă o astfel de fustă fără să te uiți lung la ea? Clar te uiți foarte, foarte mult la fusta asta, dar sunt convins că este foarte confortabilă. Cred că poți să te așezi și pe ciment, știi, și tot să stai foarte, foarte bine. Hai să recunoaștem. Cu toți am visat la acești Adidas cu muci. Cum credeți? Cât costă? Această pereche costă 1111 euro. Ieftin și cool. Oficial îmi pierd speranța la umanitate. Bă, 1000 de euro pentru ăștia? În primul rând, nu este prost ăla care cere. E prost ăla care dă, frate. Asta e o reclamă a unei clinici stomatologice. Dar voi ce ați crezut? Că fac schimb de ochi? Bă, da, e destul de dubios. De ce stă mâna atât de aproape de ochi? Totuși te gândești, adică dacă te duci la dentist și vezi semnul ăsta, nu e chiar atât de ieșit din context, știi? Te gândești, da mă, am ajuns unde trebuie. Saltea cu aer pentru cărți. No comment. Să trecem mai departe. Cum adică saltea pentru cărți? E ca și cum ai crea saltea pentru orice. Saltea pentru telecomandă, cumpărați-o. Saltea pentru capac de la cameră. E o saltea și atât! Dacă totuși ați luat poza pentru tricou de pe internet, nu vă leneviți să ștergeți watermark-ul, adică logo-ul de pe poză. Asta e o parte din design. Wow, ce papuși drăguți. S-ar potrivi perfect cu fustița anterioară. Bă, vezi că nu sunt atât de răi. Da, sunt dubioși, dar nu sunt atât de răi. Chiar aș putea spune că sunt fashion. Uitându-mă la acest labirint, nu mă simt bine. Vieții copii, după așa jocuri poți intra în depresie. Ce ai mă, dacă le dai la 30 de copii să completeze labirintul ăsta, în 10 minute maxim în toată sala aia de clasă miroase a creier încins. Super pantaloni, nici nu mai înțelegi. E în vogă sau pur și simplu te-au atacat niște câini. Sunt teribil, absolut oribil. Vă rog frumos să nu cumpărați vreodată așa ceva. De ce ai cumpărat vreodată așa ceva? E ca și cum poartă 3 perechi diferite de pantaloni și a trecut printr-o apocalipsă zombie. Aici a zgâriat un zombie, aici s-a bătut cu un zombie și a căzut într-o baltă de noroi, aici s-a rupt complet primul pantalon și au rămas cei 3 pantaloni de pe dedesubt, doamne. E bine să-ți iubești copiii, dar e cam creepy să ai haine cu fața copiilor tăi. Eu nu cred că ai ieșit așa afară din casă sau în parc. De ce? De ce ai face așa ceva? E cel mai de... Adică... Nu înțeleg. Îți faci copilul de râs. Oare câți oameni au greșit ușile? Aici trebuie să te gândești câteva minute înainte să intre. Pe bune, o treabă aveți. Dacă ați făcut designul ăsta de femeie bărbat, puneți baia de bărbați în dreapta și puneți baia de femeie în stânga. Gata, am rezolvat problema. Nu uitați să vă mai uitați la încă un clip.